niște meniuri cu niște transferuri. Te rog frumos să le descarci undeva pe server de la dai denumirea unei e-mail. Da? Blocat e-mail. Te rog frumos să le descarci. Aici are și flocular? Cred că are și o pompă de floculare. Pentru asta exterioară. Da, cred că are. Ca să adune mizerile și să le depună pe fond. Să nu se vadă mizerile în apă. Praful și le adună și trebuie să aspirat. Astea sunt comandate. Cu care merge pe apă. Nu spală. Când îl trage înăuntru, să spală dacă e de spălat, dar tot va rămâne cu ei. Nu trebuie să dai cineva aici, să nu trece cu tău.